Salutare! Vreau să vă spun că mi-am băgat și eu Robux și am să vă prezint câteva case din Brookhaven. Am să fac și partea a doua pentru că nu am să le prezint pe toate. Și da, să mergem la o casă să vă arăt prima casă cu premium. Așa, am venit la casa 11 și prima casă cu premium. Mă voi lua pe aceasta. Da. Uitați ce înaltă este. Și haideți să intrăm. Da. Uitați cum mă cheamă pe mine, vă pot și arăta. 5828 de ani. Acum să mergem sus. Este superb, îmi place chiar foarte mult, dar mi se pare că sunt prea înghesuite lucrurile, gen bucătăria, masa fix în ușă și da, chiar n-ar fi fain. Așa, nu e nimic. Masa fix, gen intră omul și dă fix de masă, nu e ok. Canapelele sunt foarte drăguțe și televizorul. Jos ce avem? Jos avem garajul și avem și o mică piscină. Și că am aflat un secret, că dacă scoți piscina, este așa ceva de genul. Gen, poți să te joci fotbal și dar noi o să lăsăm piscina. Așa, acum jos este doar un garaj. Acum mergem la celălalt etaj. Și da, îmi place, dar și baia, să vedem baia. Ce drăguț e baia. Și am aflat că este un loc secret, uitați. Un safe cu bani. Da. Voi și această baie care e drăguță. Nu prea îmi place living-ul ăsta aici, pentru că este ușa fix lângă masa de mâncat. Bucătăria este ok. Și unei canapelul și cu televizorul este ok. Are și măsuța asta drăguță. Hai să mergem puțin și la terasă. Ce frumos, avem un hamac. Ce relaxabil. Și avem o priveliște frumoasă. Da. Acum vom merge sus. Sus sunt 3 camere. E destul de drăguț să vedem balconul. Wow, ce înalt este, ia priviți puțin. Gen, poți să vezi orice. Și văd că poți să te duci și încolo. Și încolo. Vom vedea. Acum să începem cu prima cameră. Wow, ce frumos dormitor, dar este sticla aici, dacă se poate sparge sticla și da, lucrurile sunt grele, patul este greu și da, dacă se poate sparge sticla, da, e ok camera, are și computer, unde putem să ne jucăm Roblox și da. Este ok, drăguț, numai că se vede totul ce faci, gen, da, dacă faci o prostioară, se vede, dar nu contează. Următorul dormitor. Chiar e drăguță, dar nu-mi place acestea ridicate în sus. Avem și o oglindă și niște, să zicem așa, niște mobilă, mai pe simplu, și are și un birou în care ne putem face temele. Și cică, poți să te bagi așa pe aici? Da. Te bagi pe aici și te duci în celălalt dormitor. Terasa v-am arătat-o și această cameră de vizit. Avem și aici terasă. Patul, fiți atenți, este prima casă care patul îl văd așa, gen pus pe partea aceasta, pus la perete, pentru că toate paturile sunt puse la mijloc. Are și un șifonier superb, oglinda care ne teleportează, are întrerupător, pam pam, și baia. Baia este superbă, este foarte mare, uitați ce cabină de duș, toaleta și ghiuveta și două prosoape. Așa. Și haideți să vă arăt și aici. Ia uitați, ăsta este spatele, să înțeleg. Și putem să ne ducem și pe aici. Gen, să înțelegem că avem, ne înrotim în cerc, așa. Și ia uitați, avem și aici ușă și ne înrotim așa în cerc și de tot avem pe unii și da, acestei case am să-i dau un 8 pentru că v-am spus ce nu îmi place la ea, dar e ok, nu-i problemă.
Așa, voi reveni cu următoarea casă. Așa, am revenit și acum vedem ce cameră, ce casă. Avem aceasta. Ok, să o luăm. Ce drăguț pare. Oh, deja am ceva de comentat. Are prea multe geamuri. Geamuri foarte mari. Și... de ce au pus pe aici apă? Nu prea îmi place. Dar vreau să vă spun că este superb. Scuzați mesajul, nu contează, să trecem mai departe. Îmi place super mult living-ul. Uitați ce televizor superb și mare. Îmi place și canapelele, sunt albe și bucătăria. Masa este într-un colț și nu prea se observă și mai avem și aici două camere. Avem și o terasă. Deschidem puțin. Avem și o terasă superbă. Da, câteva... un pic de iarbă și un copăcel și o piatră. Așa, acum să închidem. Avem un șemineu. Așa, și avem aici un laptop. Super. Și baia. Asta este baia de jos, că este și baia de sus. Este super. Uitați ce duș frumos iarăși. Nu știu, mie îmi plac foarte mult cabinele de duș. Două prosoape, ghiuveta foarte mare și toaleta. Cum să mergem jos? Ce super piscina ți-o dă gata, numai că vreau să văd oare se poate scoate piscina? Dar nici nu pot să pun deoarece era deja pusă. Avem un garaj super mare și este super frumos că poți să spui, dacă încep de aici, o mașină, 2, 3, aproximativ 4 mașini. Și hai să gândim aici. Avem și o piscină superbă. Super. Așa, și avem și încă o cabină de duș, de cumva vrem să facem baie. După ce ieșim din piscină, bineînțeles. Și să mergem sus. Așa, să mergem. Avem până acum a doua căsuță, da. Primul dormitor este foarte frumos. Dar numai că geamul este prea mare. Dar și avem aici o sobă, să-i zicem așa, pentru că pare a sobă. Da. Numai că, nu știu, cred că este colorată, gen nu este, este artificială. Da, nu cred că este reală. Gen nu cred că poți să încălzești, da. Avem o măsută de machiaj, patul și o noptieră și lumina aici. Și patul este la mijloc, da. E drăguță camera, chiar îmi place, numai că nu îmi place geamul. Așa, acum să mergem aici. Această cameră i-aș da numai o culoare pentru că nu vreau mai multe culori, nu prea îmi place culorile amestecate. I-aș da culoarea, nu știu, un mov, toată mov sau tot albastră, să fie de băieți. Nu vreau culori amestecate, dar e drăguță și asta. Așa, și geamul, iarăși, mai geamul. Da, și acum să mergem aici. Deja nu-mi place aceste lucruri ridicate în sus. Avem un floricic aici. Avem tot așa o măsuță de machiada mai mare și avem și o noptieră și aici un dulăpior. Și încă o floare. Avem baia cea mai mare cu haine, șifonier, da, cu toaleta. Îmi place mai mult pentru că este toaleta așa cu ușă, pentru că nu trece mirosul în baie, da. Numai că aș prefera aici un geam, ca să-l deschid, dar nu contează. Dușul este superb. Avem iarăși o ghiuvetă foarte mare cu o oglindă foarte mare. Și avem peruța, pieptănul, întrerupătorul. Și că dacă o iei pe aici, parcă, sau nu cred că e asta, te poți ascunde aici și poți intra aici. Da, este în cealaltă. Mai era o casă cu un loc secret care dacă te băgai aici, te ducea jos în garaj. Și da, această casă va primi 9 pentru că v-am zis că nu îmi place geamurile. Și uitați ce am observat, încă o floare.
Gen, să zicem că toată casa e plină de flori. Și aici o floare, și aici o floare, și aici două flori. Gen, da, dar este superb. Așa, acum vom lua cealaltă ca să revin. Gata, am revenit și să luăm următoarea, următoarea căsuță. Am luat-o pe aceasta, după pe aceasta și vine aceasta înaltă. Ce înaltă este? Vreau să vă zic că mai vedem această casă și încă două și încheiem acest vlog pentru că am să fac și partea a doua. Așa. Îmi place foarte mult scara, numai că aș prefera ceva să fie aici pe margine, ca să nu cazi, gen iarna poți să aluneci și da, nu ar fi amuzant să cazi jos. Avem ușa din sticlă, avem bucătăria foarte frumoasă, dar aș prefera parchet, așa un gri, nu negru sau așa, aș prefera un nu știu, o culoare mai deschisă. Nu-mi place deloc cum stau aceste două canapele și măsuța aceasta nu prea se potrivește. Șemineul este super drăguț, televizorul, dar nu îmi place aceste două canapele cum stau așezate. După avem masa, care masa e ok. Aici, să punem piscina, să vedem. Să punem piscina. Super fain cu piscina, ai priveliște. Bucătăria este superbă de frumoasă. Și să vedem aici. Baia și e super frumoasă. Așa, baia este foarte frumoasă și iarăși spun acest lucru. Îmi place foarte mult cabina de duș. Îmi place ghioveta și are o oglindă mare. Iarăși două prosoape și toaleta. Și un covoraș alb. Dar putem să facem, de exemplu, culoarea roșie. A făcut culoarea roșie și gen, aproape totul este roșu. Acum vom merge jos. Avem liftul, dar liftul îl vom folosi mai târziu pentru că vreau să vă arăt și ce este și jos. Jos avem piscina pe care am pus-o. Ce frumos se notă. Și avem garajul. După avem acest dormitor frumos, numai că în loc de două mese și un scaun, o masă și două scaune, aș prefera aici un colț sau chiar aici un colț, aș prefera un birou. Gen, nu prea îmi place aceste două scaune și o masă. Patul este superb, foarte drăguț, are, să zicem așa, o mică noptieră și un dulăpior și o plantă. Și încă o plantă, v-am zis că cam toate căsile sunt pline de plante. Acum vom merge cu liftul. Mergem tocmai la 3-lea etaj pentru că, da, deci este superb, ai televizor, ai calculator și două locuri de relaxare, două canapele micuțe, să zicem. Intrăm aici care este camera super mare. Avem vioză, o noptieră, un dulap cu o plantă, nu știu ce am. Avem baia super mare cu cadă și cabină de duș și avem și iarăși ghiuveta cu tamaie oglinda și toaleta. Uitați ce frumoasă este cabina de duș. Da. Acum să ieșim, avem șemineu în cameră și suntem lângă șemineu și avem căldură mereu. Așa. Avem și aici un dulăpior, o plantă și avem haine și ce avem seiful cu bănuți. Da. Să nu-mi furați bănuții. Glumeam. Vă dau câți bănuți vreți. Avem această cameră dormitor, care totuși am zis că nu îmi place culorile amestecate. Preferam mov sau această culoare care este un maroniu. Avem o vioză, avem un dulăpior, încă un dulăpior, încă o plantă și încă o plată și pat etajat. Patul etajat chiar este drăguț, numai că nu vreau culori amestecate, prefer numai o culoare. Da. Această casă am să-i dau 8, deoarece nu prea îmi place. Da, nu-mi place canapelele, nu-mi place nici sus culorile amestecate și
Nu-mi place nici jos dormitorul ăla cu 2 mese. Acum să vedem cealaltă casă. Așa a fost casa, așa vom lua pe următoarea. Așa, acum să luăm următoarea casă. A fost 1, 2, 3, vom lua a 4-a casă. Deci după voi lua încă una și vom încheia acest vlog. Mamă, ce înaltă este această casă, să vă arăt. Ia uitați. Foarte mare. Și cei care știu să facă mapă privată pe Brookhaven, vă rog să faceți un vlog și să îmi trimiteți în privat, pentru că aș vrea și eu să am mapă privată, pentru că când fac vlog, vine toată lumea și mă deranjează cu să adopt copii sau să caut YouTube și ceva de genul. Vreau să îmi scrieți în privat dacă știți și nu știu, să-mi faceți un filmuleț ca să știu și eu, da. Așa, acum să intrăm în această casă. Să închidem ușa. Avem acest dormitor verde. Este ok. Avem acest tablou alb, din câte observăm, și avem acest dulăpior, un fel de noptieră cuvioză și patul, cel mai important lucru. Avem o floricică și o carte aici și încă un dulăpior și încă o floricică și o masă. Nu îmi place pentru că trebuie să trag perdelele, uitați. Na, vreau să mă schimb sau ceva de genul pentru că este prea mare oglinda. Geamul este sticlă, gen. Aș prefera măcar să fie un geam, numai că să nu se vadă, gen. Să fie un geam, da. Și aici avem baia. Baia este foarte frumoasă. Toaleta, chiuveta cu oglindă, 2 prosoape și cada. Și să mergem aici. Aici avem 2 mașini de spălat. Una așa și una așa, să le închidem. Și avem garajul. Acum să mergem sus. Da, este drăguț, numai că nu aș prefera ca living-ul să fie jos, gen. Vine niște invitați și trebuie să urcăm scările ca să stăm aici în living, gen. Nu aș fi de acord, nu mi-aș place deloc. Și bucătăria este super frumoasă, numai că este prea mare. Și masa este din sticlă, gen, și pe bune aici totul este din sticlă. Da. Și avem gresie, avem și parchet și floricică aici în colț și un loc unde poți să îți citești cărțile tale preferate. Încă o floare și avem aici laptopul și avem aici încă un dormitor. Chiar îmi place foarte mult acest dormitor. Avem și birou, gen, da, n-am nimic de comentat, chiar îl ador. Avem și o vioză aici și avem și o floare și un dulăpior și un covor verde. Este superb, îmi place foarte mult această cameră, nu am ce comenta. Avem și șemineul. Superb, foarte frumos, îmi place. Numai că da, v-am spus care nu-mi plac lucrurile și să mergem sus. Este un dormitor, să zicem așa, aproape gol. Are numai un pat și 2 dulapuri, o oglindă, o floare, o mică noptiere și o vioză. Nu s-ar merita, gen, puteai să mai adaugi ceva, să pui un birou, de exemplu, aici, în colțul ăsta, să pui un birou sau să mai pui ceva lucruri, nu știu, nu mi-ar place deloc. Și baia este foarte mare, foarte frumoasă, avem și terasă cu jacuzzi, dacă vrem să stăm la relaxat, să ne relaxăm, da. Și dușul îmi place foarte mult și toaleta și ghiuveta și cada. Așa, și aici avem hăinuțe și iarăși un safe cu bani. Să mergem și jos ca să punem piscina, să vedeți cum ar sta cu piscina. Părerea mea, nu prea mi-ar place această casă să o am, dacă e